Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care s-au născut cu soarele, ascendentul și luna în leu. Să vedem despre ce este vorba, pentru că și noiembrie se anunță o lună destul de aglomerată. În primul rând, pe 4 noiembrie, Saturn, lordul karmei, își reia mersul direct în Pești, în casa voastră a 8-a. Saturn este arhetipul care ne vorbește despre maturizare și despre cât crezi că poți avea, atât ai. Peștii sunt arhetipul infinitului, sunt arhetipul iubirii necondiționate, al imaginației, dar și al iluziilor. Iar casa 8-a ne vorbește în astrologie despre putere, despre transformare, vindecare, despre regenerare, este moartea și renașterea. Are legătură cu banii partenerilor noștri, cu resursele împărtășite, cu pensia alimentară și cu asigurările, cu siguranța, dar și cu sexualitatea. Este o casă karmică a subconștientului nostru. Saturn aici, încă din martie, în perioada de retrogradare, s-ar putea să vă fi pus vouă o bețe în roate, să vă fi simțit voi restricționați, pentru că Saturn restricționează, limitează. Acolo unde nu este baza suficient de solidă, acolo unde lucrurile par a fi neclare sau superficiale. Iar arhetipul peștilor vorbește despre visare și iluzie, confuzie. Tot aici, în casa a 8-a, voi îl aveți și pe Neptun, guvernatorul peștilor, care vine cu energie confuză, care vine cu iubire de tot și de toate, dar care nu știe exact să împământeze, să concretizeze ce vrea. În consecință, acum că Saturn își reia mersul direct, în chestiunile pe care le-am enumerat anterior, voi puteți vedea acțiune. Am traversat o lecție karmică, am depășit o frică, ceva din subconștientul meu în aceste luni a ieșit, a venit către mine, pentru ca eu să integrez, să vindec și să înlătur această obstrucție din calea mea, să scap de o frică, să scap de un tipar care mă încătușează și care nu-mi permite să evoluez. Sunt mai matur acum, sunt mai stăpân pe deciziile mele, îmi este mult mai clar pe cine am alături, ce parteneri de afaceri sau de viață am, cu cine pot să merg mai departe în această direcție, sau poate partenerii voștri de afaceri sau partenerul de viață în această lună veți vedea că se deblochează într-o anume direcție. De asemenea, chestiuni legale sau contractuale acum pot ajunge la termen. Puteți vedea rezultate și în această direcție. Sau dacă ați avut provocări cu pensia alimentară, în cazul în care ați avut un divorț, în această lună puteți vedea rezultate. Iar pentru cei care v-ați întrebat dacă este bine sau nu să mai rămâneți în relația în care sunteți, Saturn acum în mers direct în Pești vă duce claritate și vă spune ori visezi, ori te trezești, iar decizia vă aparține. Pe 8 noiembrie, planeta iubirii și a banilor Venus intră în balanță în casa voastră a 3-a. Casa a 3-a are legătură cu comunicarea, cu comunitatea din care faceți parte, mediul de pe lângă casă. Studiile noastre primare, drumurile pe care le facem pe distanțe scurte, mai are legătură și cu familia extinsă, cu frații, cu neamul nostru, cu verișorii, cu vecinii inclusiv. Venus este o energie magnetică care atrage, iar balanța vorbește despre parteneriate, despre relațiile conștiente 1-la-1 pe care le am cu partenerul meu de viață sau cu partenerii de afaceri sau cu ai mei clienți. Pentru cei care aveți ceva în zona de comunicare, chiar și pe internet, în această lună veți vedea că vă veți simți ușurați, că veți putea lucra mai ușor. Pentru cei care aveți drumuri de făcut în această lună, să încheiați contracte noi sau drumuri care implică parteneriate, vă veți simți mai bine, veți face lucrurile cu o mai mare ușurință, cu mai multă armonie. Veți vedea că cei din jurul vostru, după cum am enumerat anterior, sunt mai calzi, sunt mai cinstiți, mai onești și mai deschiși către parteneriat cu voi, sunt mai aplecați către a face parte din această echipă, voi și ei, și către echilibru. Tot aici puteți începe acum să studiați ceva ce vă doriți de foarte mult timp. Puteți începe proiecte noi sau puteți să vă schimbați comunitatea. Poate vedeți că în jurul vostru se schimbă vecinii, se mută, vin alții sau intrați în armonie cu vecinii în cazul în care aveți un conflict cu aceștia, inclusiv cu frații, neamul, surorile, verișorii. Mai departe, pe 10,
Mercur, planeta gândirii și a intelectului, intră în Săgetător, în casa voastră a 5-a. Săgetătorul este un semn de foc care are legătură cu credința, care are legătură cu legea, care are legătură cu aspirațiile noastre înalte, cu studiile noastre înalte. Este un semn care reprezintă străinătatea și ceea ce este după granița țării în care trăim. Mercur este planeta care guvernează casa a 3-a, unde voi o aveți pe Venus, dar este și arhetipul gândirii, al intelectului, de unde ne vin nouă ideile, iar casa a 5-a vorbește despre copii, despre copilul interior, despre relațiile noastre de iubire, despre romanță, despre a ne îndrăgosti, despre creativitate, pasiune. Este o casă care vorbește despre ceea ce ne bucură pe noi cu adevărat, dar această casă reprezintă și riscul. Săgetătorul, pentru că vrea imaginea de ansamblu, avându-l pe Mercur aici, vă dă vouă acum prilejul să vedeți tabloul, întreg tabloul. În chestiuni legate de copiii voștri, poate deveniți mai înțelepți în a le fi lor un mentor, în a-i ghida, în a-i sprijini în ceva ce încep ei nou. Pentru alții dintre voi, poate purtați acum discuții cu ai voștri copii care vor să meargă la studii înalte în afara țării. Alții dintre voi puteți începe să comunicați cu cineva care poate v-a fost înainte profesor sau șef și să intrați într-o relație de iubire. Pentru alții dintre voi, Mercur vine aici cu idei de proiecte noi, proiecte care vă sunt aproape de suflet. Să vă extindeți la nivel de străinătate sau să vă extindeți la nivel de credință, planuri noi de călătorie inițiatică sau de călătorie pe distanță lungă. Comunicarea cu copiii va fi mai bună și deopotrivă Mercur în Săgetător vă oferă șansa să vă tratați pe voi cu mai multă iubire, cu mai multă blândețe, pe voi și copilul interior din voi. Să vedeți că adultul de astăzi, de fapt, execută programul subconștientului vostru care este preluat încă din copilărie. Mergem mai departe și pe data de 13 noiembrie avem o frumoasă lună nouă în Scorpion, în casa voastră a 4-a. Casa a 4-a vorbește despre casa mea în care locuiesc, spațiul locativ, neamul, părinții, proprietățile mele, trecutul meu. Scorpionul este un semn profund, moarte și renaștere. Este arhetipul care ne ajută să ne regenerăm, să ne transformăm și să ne vindecăm. Iar o lună nouă spune noi intenții. Vreau să fac ceva nou în legătură cu casa mea. Acest tranzit vă poate aduce vouă aici noutăți în casă, vindecare în casă, ceva ce nu funcționează bine în legătură cu casa voastră, cum se poate transforma. Pentru unii dintre voi poate exista aici nevoia de a repara ceva în casă, de a renova ceva în casă. Pentru alții dintre voi o casă nouă sau o nouă idee despre unde aș putea să trăiesc eu de acum înainte, tocmai pentru că aveți Venus în balanță în casa a 3-a și vedeți că puteți avea un mediu mai stabil, mai armonios pentru cine? Pentru copiii voștri sau pentru voi, ca să vă simțiți mai bine, să vă bucurați. Toate tranzitele lucrează în tandem. Tot aici puteți face acum o conexiune profundă între viața voastră din acest moment și familia voastră, părinții voștri, neamul vostru, să vedeți cum se reproduc aceste istorii sau aceste povești, povestea voastră de viață cu cea a părinților voștri, aproape unul la unul. Scorpionul vorbește despre frici și în această lună, cu luna nouă aici, în casa care vă reprezintă pe voi, casa voastră, unde voi vă regăsiți, unde aveți liniște, unde trăiți, înseamnă vindec ceva profund pentru a mă transforma, pentru a fi un alt om. Mai departe, pe 22, Soarele intră în Săgetător și pe 24 îl urmează Marte, tot în Săgetător, în casa voastră a 5-a. Marte este planeta acțiunii, iar Soarele vitalitatea, viața însăși. Pentru voi, în acest context, vine din nou în casa a 5-a, unde îl aveți pe Mercur, unde vă dați seama că vreți să faceți altceva, să faceți o schimbare generală la nivel de suflet, la nivel de bucurie, să vă redobândiți bucuria de a trăi. Și o puteți face cu prilejul sezonului Scorpionului, puteți găsi exact informația necesară pentru a vă vindeca, pentru a vă regenera. Dacă sunteți sinceri cu voi și vă detașați un pic de toate provocările pe care le aveți, fără a fi implicați emoțional în ele, stați pe margine și vă uitați la viața voastră ca la un spectacol, veți observa ce aveți nevoie să schimbați și să modificați acolo. Veți avea foarte mult entuziasm, forță, să faceți lucrurile care vă plac cu adevărat. Pentru alții dintre voi aici vă poate aduce o nouă iubire,
O iubire care poate în trecut a fost riscantă, vă poate aduce pe cineva înapoi sau cineva completamente nou să apară aici în viața voastră pentru voi, cu care să începeți o frumoasă poveste de iubire, care să fie o relație profundă, spirituală și pe termen lung. De ce? Pentru că această casă va fi luminată și cu prilejul evenimentului de lună plină din data de 27 noiembrie, din fix casa opusă, casa 11, în semnul Gemenilor. Această axă a cunoașterii, cum mai este intitulată în astrologie, pe semnul Gemenilor și Săgetător, dar care are legătură și cu arhetipul Leu și Vărsător, pentru că sunt casele lor de drept, va aduce vouă prilejul să eliminați, să corectați, să finalizați ceva ce nu funcționează. Corectăm acțiunile noastre din ultimele 6 luni, mai ales la nivel de comunicare, căci asta spun gemenii. Știu acum exact că ceea ce gândesc îmi creează mie realitatea, că modul în care mă gândesc sau modul în care eu mă raportez la bucurie, la viață, îmi încurcă mie creativitatea. Știu că în acest moment tot ceea ce simt eu îmi încurcă viitorul, pentru că este o relație bilaterală aici, în acest dans al planetelor. Casa 11 vorbește despre viitorul nostru, despre idealurile noastre, despre ceea ce îmi doresc eu să realizez, să înfăptuiesc în această viață. Oamenii alături de care mă regăsesc, grupurile sociale din care fac parte, rețelele de oameni din care fac parte. Iar gemenii vorbesc despre a comunica. Comunic, îmbini idei noi sau devin o persoană publică, puteți. Să știți că gemenii vorbesc și despre internet. Mercur și Vărsătorul guvernează internetul și rețele mari de oameni. Iar această lună plină mai poate spune în felul următor: uite, în acest moment nu te prea bucuri de nimic, iar viitorul tău nu sună bine, din păcate, dacă continui să faci aceleași lucruri. Caută în tine bucuria, caută în tine pasiunea și creativitatea, să schimbi ceva, pentru că puterea este în mâinile tale și o poți face. Vrei o viață bună în viitor? Începe de acum. Eu vă doresc tuturor să aveți o lună minunată. Mai era ceva foarte important aici de spus. În momentul în care se produce luna nouă în Scorpion, în opoziție se va afla în Taur planeta Uranus. Taurul pentru voi este în casa a 10-a, casa carierei, casa profesiei, a renumelui, a numelui. Uranus aici este planeta de geniu, dar este și planeta care vrea inovație, care vrea noutate, care vrea ceva așa cum nu s-a mai făcut. În opoziție cu luna nouă, dar și cu Marte și cu Soarele, care la momentul respectiv se regăsesc în Scorpion, vă pot spune, există ceva aici în casa ta care te blochează. Tu vrei ceva mai mult, fă altceva, găsește o formă foarte faină, poate să lucrezi de acasă sau poate să nu mai lucrezi de acasă pentru că ai nevoie să fii văzut sau pentru că tu stai la tine în casă în timp ce alți oameni au nevoie de tine. Tu nu îți îndeplinești misiunea din această viață pentru că te ascunzi după ușile casei tale din frică. Mai poate însemna și acest lucru. Sau modul în care tu simți acum și în care ești tu acum când ușa casei tale este închisă, te reflectă pe scena publică. Și dacă suferi în sectorul public, dacă suferi în profesia ta sau dacă nu faci ceea ce trebuie să faci în această viață, poți schimba aceste lucruri acum. Să vedem mai departe. Energia cărților oracol ne transmite următorul mesaj. Săgetătorul, optimism, să explorăm și libertate. Iar pentru voi Săgetătorul se regăsește în casa a 5-a, unde aveți Soarele, Marte și Mercur. Un trio fantastic, să îi spunem așa, unde puteți deveni mai înțelepți în această lună și ceva nou se poate naște aici pentru voi, pentru că această casă a 5-a vorbește și despre concepție sau despre conceperea unui lucru nou. Unii dintre voi puteți inclusiv să deveniți părinți, iar alții dintre voi puteți să vă găsiți iubirea peste granița țării. Sau cineva cu care voi ați avut o legătură amoroasă nu este acum în țară și revine, sau este acolo și vă conectați în online prin intermediul planetei Mercur. Următorul mesaj este Chiron, eternul rănit. Pentru toată lumea în acest moment,
Chiron se regăsește în berbec și Chiron în berbec vorbește despre eternul rănit, rana identității. Cine suntem noi? Pentru că noi nu știm cine suntem și nici nu ne amintim. Nu ne naștem cu amnezie să nu știm cine am fost în alte vieți, ci ne naștem intenționat așa pentru că nu putem duce karma, nu putem duce trauma ancestrală pe care cu toții o avem. Dar acesta este un subiect pentru o altă citire. Chiron vorbește despre redobândirea identității. Cine sunt eu în raport cu mine, cine sunt eu în raport cu ceilalți. Ce vreau să știe lumea despre mine, ce arăt eu lumii despre mine. Mai departe, Leu noiembrie. Mesajul următor este inelul cu diamant. Pentru unii dintre voi poate însemna inelul de logotnă, pentru alții dintre voi poate însemna aprecierea cuiva care vă vede pe voi atât de valoros în viața sa. O cerere în căsătorie poate fi aici, o logotnă poate fi aici, un contract, un parteneriat pe care acum să îl începeți și care să fie la următorul nivel, să vă aducă foarte mult succes, foarte multă prosperitate, o promisiune de parteneriat, vedeți? Și căsătorie, uniune. O lună foarte spirituală, dar aceste lucruri mai pot însemna după cum urmează. În această lună îmi dau seama dacă sunt căsătorit cu omul alături de care vreau să merg și în viitor, dacă sunt în casa mea alături de omul cu care vreau să rămân într-o relație. Toate aceste treburi să știți că vor veni aici pe tablița voastră cu întrebări în această lună sau vă poate aduce această lună această șansă de a întâlni în sfârșit pe cineva cu care să ajungeți în uniunea pe care vă doriți. Planeta Uranus și vorbim despre o nouă oportunitate de afirmare la serviciu, în cariera voastră, în profesia voastră, o schimbare de profesie, o eliberare de niște constrângeri sau acum încep în cariera mea să fac lucrurile așa cum nimeni nu le-a mai făcut și devin un influencer sau un trendsetter. Dau startul, creez, sunt un formator de opinie, sunt inovator de la mine, acum începe un anume fel de a face lucrurile. Uranus este și elementul de surpriză și un fel de șoc. Poate unii dintre voi veți avea parte de succes în această lună neașteptat. O promovare poate fi aici. Și s-a întors Cioara, care vorbește despre amintiri, despre a-mi aduce aminte, despre mister, despre putere magică desăvârșită, un eveniment neașteptat care se poate întâmpla aici, o formă foarte inteligentă, foarte deșteaptă de a descurca o poveste sau de a rezolva ceva, să fiți observatori în viața voastră și să vă uitați după semne. Numărul 22 are legătură aici cu a construi ceva. Foarte mulți dintre voi, iată, sunteți sub influența acestui număr 22, se numește Master Builder. Sunt venit aici să construiesc ceva, să ajut la construcția unei noi lumi. Și nu glumesc când spun asta. Încheiați unii dintre voi un ciclu de 7 ani, unii dintre voi un ciclu de 9 ani, iar alții dintre voi ambele cicluri, și de 7 și de 9 ani. Sunt cicluri importante în numerologie, nu ne concentrăm pe ele acum. Ciclurile de 9 ani în astrologie vorbesc despre nodurile lunare, despre karma și dharma, ce știu eu să fac, ce am tot făcut eu până acum și ce mă împinge energia să fac, care este chemarea sufletului meu aici. Unii dintre voi să deveniți persoane publice, alții dintre voi să faceți ceva semnificativ la nivel social. Aveți un rol social foarte important, să știți. Știu, vă uitați la voi în oglindă și spuneți, ce spune fata aia acolo? Dacă ați lua literalmente informația și v-ați uita la ea și ați analiza puțin, ați vedea că în fiecare dintre comunitățile în care sunteți voi aveți un rol important. La nivel de relații avem 3 de spade, 5 de spade, regina de bâte și 6 de bâte. Pentru cei care sunteți singuri, să știți că veți da uitării o suferință sau în această lună veți conștientiza, vedeți casa a 3-a și casa a 5-a. Că sunteți singuri în casa voastră, dar pentru că undeva cândva, mai în copilăria voastră sau poate chiar în copilăria voastră, dacă nu în adolescența voastră, undeva ați suferit. Cineva fie v-a umilit, cineva fie v-a trădat. Există cele 5 răni ale copilăriei aici, după care voi ați acționat.
dar voi cu arhetipul leu nu sunteți ușor de înfrânt. Leul este o energie venită să conducă, să asigure putere, să strălucească. Este un element regal, royal. Iar regina de bâte înseamnă fix leul, vedeți, floarea soarelui, și 6 de bâte înseamnă succes. Încheiați această perioadă de singurătate și întâlniți pe cineva de care vă îndrăgostiți, cineva cu care să aveți acum oportunitatea să mergeți în direcția pe care voi vă doriți în viitor. Cineva care poate să vă conțină la nivel de energie și cineva care să vă poată fi un partener pe măsură. Cei care sunteți în relații deja stabile aici, există foarte multă confuzie, foarte multă ceață în mintea voastră, foarte multe discuții care duc la răni profunde atât pentru voi cât și pentru partenerii voștri. Motivul aici este neputința proprie și în această lună unul dintre voi se va ridica, unul dintre voi va deveni conștient că vă certați degeaba și că de fapt voi împreună sunteți o forță. Pentru alții dintre voi veți lăsa în urmă trădarea sau veți prinde curaj să spuneți acum partenerului de viață, pentru că vă veți simți cu Saturn în casa a 8-a foarte puternici, că și voi contați, și voi aveți o viață, și voi aveți suflet, și voi aveți pasiune, plăcerea să faceți niște lucruri și bucuria de a trăi, că nu le mai permiteți să vă ia bucuria de a trăi. Iar pentru cei care sunteți separați, aici să știți că foarte mulți dintre voi sunteți blocați în acest eșec, pentru că așa este văzut de voi aici și în această lună puteți să înțelegeți că nu este un eșec, că fiecare om are o realitate proprie și are dreptul să aleagă ce vrea să facă cu viața sa și că dacă nu sunteți împreună cu oamenii de care v-ați despărțit, nu înseamnă că este ceva în neregulă cu voi, ci din contră. S-ar putea să vedeți în această lună, de fapt, motivul real pentru care v-ați despărțit, tocmai pentru că există potențialul să apară în viața voastră cineva nou. Să mergem mai departe. Ce suferință lăsați voi aici în spate cu 3 de spade și 5 de spade? Regina de bâte. Cei care sunteți singuri suferiți pentru că întâlniți oameni superficiali sau oameni care nu știu ce vor de la viață, dar în această lună puteți să vă găsiți egalul. Pentru cei care sunteți într-o căsătorie, într-o relație stabilă, faptul că nu vă puteți mișca, faptul că aveți talent, aveți forță și partenerul vostru cumva, direct sau indirect, vă restricționează, poate prin serviciul său propriu și voi aveți această luptă interioară, dar care poate fi aplanată, care poate fi eliminată pentru că puteți avea o discuție cu partenerul vostru, să le spuneți, să-i spuneți, uite, asta simt și am nevoie de libertate, de mișcare, să fac și eu ce mă cheamă sufletul să fac. Iar pentru cei care sunt în separare, aici regina de bâte spune, poți găsi pe cineva care să te iubească și să te aprecieze și care să te vadă ca întreaga sa lume. Avem pajul de bâte sau casa a 5-a. Pentru foarte mulți dintre voi veți găsi între voi și copiii voștri o asemănare fabuloasă în această lună. Copiii voștri au nevoie de voi, au nevoie ca voi să îi conduceți prin puterea exemplului și este bine să fiți conștienți de comportamentul vostru și de deprinderile comportamentale, pentru că ai voștri copii sunt influențați de aceste lucruri. Iar pentru alții dintre voi vă întâlniți iubirea în această lună și dacă sunteți în relații și dacă sunteți singuri sau separați, în această lună veți simți scânteia, focul, pasiunea. Ce spune regina de bâte, prima care a ieșit? Temperanța, că vă puteți echilibra. Venus din casa a 3-a din balanță vă poate aduce comunicare, multă activitate, să simțiți că și voi contați, că aveți un sens, o direcție în viață. Este o lună care pe voi vă ajută să gândiți cu claritate. Nici prea, nici foarte, știți vorba, nici să fiți pesimiști, nici optimiști, ci să gândiți cu mintea foarte structurată și foarte limpede. Și 6 de bâte aici în relații, ce aduce? 2 de cupe.
Cei care sunteți singuri puteți să vă întâlniți alesul, omul în această lună, alături de care să începeți o relație frumoasă de iubire, alături de care să vă redescoperiți, dar așa cum sunteți voi în interiorul vostru, să fie magie în jurul vostru și să fie o relație care duce către căsătorie. Cei care sunteți căsătoriți deja, este momentul să vedeți că discuțiile dintre voi și partenerul vostru nu au legătură cu relația dintre voi, ci fiecare are o neputință proprie care se reflectă în celălalt și puteți discuta cu partenerul vostru, puteți să vindecați această rană transgenerațională, pentru că ăsta este sensul pentru care voi doi v-ați întâlnit, să vă ajutați reciproc. Iar cei care sunteți în relații care nu mai funcționează sau care v-ați separat de partenerul vostru, pentru unii dintre voi vi se spune aici, da, trebuia, pentru că respectivul om îți bloca ție, de fapt, fericirea și omul potrivit alături de care tu să fii tu, pentru că în relația cealaltă tu nu erai tu. Dacă erați doamne, erați în energie masculină, dacă erați domni, erați în energie feminină și așa mai departe. Era o inversare a polilor puterii aici și nu funcționau lucrurile. Și uite, puteți întâlni chiar și voi pe altcineva sau pentru cei care încă mai aveți un drum comun cu săgetătorul aici, o cale lungă de parcurs, dar spirituală, înțeleaptă, evoluată în această lună. Puteți avea parte de o surpriză, se închide această energie a ciclurilor de 7 și 9 ani și partenerul respectiv revine înapoi pentru că își dă seama, conștientizează, după lungi dezbateri, dar ale sale cu sine, că voi sunteți iubirea vieților. Leu, relații, noiembrie. Wow, au căzut multe, dar le iau așa. Adevărul și iubire nouă. Cei care sunteți în relații deja stabile, se resetează ceva la nivel de iubire. Veți vedea mișcare, veți vedea că partenerul vă iubește, voi vă dați seama că vă iubiți partenerul și lucrurile se reaprind. Cupajul de bâte aici. Veți simți poftă de viață, oameni buni, și bucuria să vă treziți din pat dimineața. Cei care sunteți singuri și separați, există o nouă iubire aici pentru voi. Toate aceste lucruri se pot întâmpla dacă voi sunteți sinceri cu voi și vedeți, exact cum am discutat și cum v-am spus, lucrurile care v-au dus pe voi fie în separare, fie în a fi singuri. O nouă iubire este aici pentru toată lumea. Fie trecem la alt nivel și ne dăm seama cât de mult ne iubim de fapt, fie apare cineva nou în viața voastră. La nivel de plan material, 2 de cupe din nou. Spânzuratul, 10 de bâte și 7 de cupe. Pentru foarte mulți dintre voi aici, voi vreți să faceți ceva, aveți un talent sau în zona carierei, acolo unde este Uranus și Jupiter în retrogradare. Voi știți ce aveți de făcut, dar aveți fel și fel și fel de blocaje. Unii dintre voi lucrați și lucrați cu atât de mult sacrificiu încât vi se pare că toată viața este un câmp de luptă. În această lună, prin energia planetei Venus din balanță, veți vedea că lucrurile se schimbă și se transformă. Este doar important să vedeți cu adevărat ce vreți, pentru că s-ar putea undeva să vă sabotați. Voi să aveți senzația că la serviciu, spre exemplu, nu puteți să faceți ceva, dar dimineața, când plecați către serviciu, să nu vreți să vă duceți cu plăcere. Și atunci să vă creați o realitate în care lucrurile, când ajungeți acolo, sunt dezastroase. Este doar un exemplu banal. Pentru alții dintre voi, veniți după o lungă perioadă de blocaje, dar care se încheie prin ajutorul cuiva sau poate partenerii voștri de viață au avut această provocare și din cauza că ei sunt foarte ocupați și voi sunteți trași în jos. Să vă dau un exemplu. Partenerul este plecat, partenerul lucrează mult, partenerul este în delegație și voi sunteți acasă. Acel lucru vă afectează implicit și pe voi. Dar în această lună veți vedea de la partenerii voștri, cei care aveți relații stabile mai ales, că lucrurile se stabilizează. Iar pentru alții dintre voi este o nouă ofertă de muncă aici. O ofertă de muncă stabilă, ceva foarte stabil, ceva ce ați tot așteptat. Dacă lucrați fără acte legale, acum le puteți legaliza. Dacă până acum aveați, nu știu, clienți care veneau când, cum, ba veneau, ba nu veneau, veți vedea că sunt mai statornici, mai consecvenți în această lună și așa mai departe. Ce încheiați cu spânzuratul aici? Trebuie să vă schimbați voi percepția, punctul de vedere, modul în care vedeți lucrurile. Oh, ia uite ce frumos!
3 de bâte și împărăteasa. Abundență. Este important să vă dați voi seama că de fapt aveți acces la toate resursele naturale. Unii dintre voi, după cum spuneam, primiți o ofertă de muncă, primiți mai mulți bani sau reușiți să vă adunați de pe drumuri și voi și partenerii voștri. Va fi o lună mai stabilă, mai lină în zona financiară, iar pentru alții dintre voi urcați în ierarhie și mai sus, și mai sus. Veți vedea, fiecare pe cont propriu și mai sus, și mai sus. Va fi o lună foarte magică. Pe voi vă ajută sezonul Scorpionului. Iar la nivel de plan emoțional avem 8 de cupe, 6 de monede, 8 de spade și judecata. Ce frumos! Pentru cei care doriți revenirea unui partener în viața voastră, trebuie să deveniți conștienți că sunteți prinși în închisoarea minții într-un blocaj și că nu așa va reveni acel partener. La cum stau lucrurile acum și la cum simțiți voi acum, vă învârtiți în bucla care nu manifestă, nu așa, ci trebuie să începeți să aveți grijă de viața voastră, să vă iubiți pe voi și să faceți lucrurile care vă plac vouă, să vă găsiți singuri bucuria de a trăi, pentru că așa există potențialul cel mai mare ca acel partener să vină. Dar dacă voi vă gândiți într-una la un partener care a plecat, acel partener simte asta și se îndepărtează mai tare. Când pun presiune pe ceva, o pun rezistență și nu manifest, ci împing. Pentru alții dintre voi aici există, după cum vă spuneam, o nouă iubire. Unii dintre voi ați fost necăjiți din cauze financiare, dar de care vă eliberați. Au fost niște blocaje aici, care să știți că pentru unii dintre voi n-au fost în controlul vostru, nu ați fi putut controla voi desnodământul narativei din care faceți voi parte acum, dar în această lună veți vedea schimbări și la nivel financiar, creștere. Pentru alții dintre voi este foarte important în această lună să vă schimbați modul de a gândi și rutina. Nu aveți parte de odihnă, nu dormiți bine sau nu aveți grijă de voi și acele lucruri vă încurcă pentru că din stomac pleacă fericirea, nu de la creier. Iar pentru alții dintre voi, o provocare medicală s-ar putea să vă pună aici puțin pe drumuri, dar nimic de nerezolvat. 8-8 acesta este Saturn din casa 8-a, care spune: m-am săturat ca toate lucrurile să meargă pe dos. Se termină acea perioadă, dar este nevoie să vă schimbați voi rutina. Sau se schimbă ceva în rutina voastră. Apar niște lucruri bune. 8 de cupe, 8 de spade. Ce spun aici? 9 de bâte. Că sunteți foarte obosiți și atunci când suntem obosiți nu vedem lucrurile cu claritate. Mintea nu e limpede și de-aia ne simțim nefericiți. 6 de monede. Spânzuratul. Vedeți? Din cauza oboselii nu văd lucrurile cu claritate și este nevoie să-mi schimb perspectiva pentru că mă deblochez. Stau pe un sac de bani și nu știu cum să-l deschid, dar nici măcar nu-mi dau seama că pot să iau foarfe ca să-l tai. Ceva de genul acesta. Iar judecata ce aduce aici? Eremitul. Gândire limpede și vindecare. Odihnă mai multă. Revenirea cuiva care până acum a fost ca și dispărut, în pribegie, în izolare. Eremitul este un fel de călugăr. Revine cineva după o perioadă foarte lungă de timp. Nici nu mă mai așteptam vreodată să am de-a face cu acest om. Sau nici nu mă mai așteptam să rezolv. Am crezut că este totul pierdut. Și justiția, da, pentru că ați învățat niște lecții karmice în ultimii 7 ani, 9 ani, 4 ani. Ați învățat niște lecții karmice, să știți, și a fost necesară toată acea experiență pentru ca voi să începeți să construiți acum cu magia. Este nevoie de o versiune de-a voastră vindecată și puternică în vremurile ce vor urma. Unii dintre voi să fiți atenți pentru că nu gândiți limpede și s-ar putea să aveți o pornire instinctuală, impulsivă, să spuneți divorțez. Iar cărțile aici vă sugerează să vă gândiți de 2 ori înainte, să gândiți cu mintea mai limpede puțin.
11, portal, justiția, 11, 11. Aici justiția este pe numărul 8, în celelalte seturi este pe numărul 11. Portal de manifestare, vedeți? 18, luna. Nu văd cu claritate, sunt obosit și nu iau eu deciziile, ci le iau pe pilot automat ca un robot și nu-mi dau seama de fapt ce vreau. 11 este casa vărsătorului, iar voi în casa 11 veți avea luna plină din Gemeni. Este doar chestiune de percepție, de modul în care gândiți. Toată luna noiembrie va fi despre cum gândiți voi, pentru că ce gândiți, aia trăiți. Și încă o carte. Ai două posibilități. Mergi pe alt drum sau fii atent că mai există o cale. Vedeți un portal. Ia-o pe altă cale. Este simbolic tot 11. 11, 11. Poate unii dintre voi vreți să o luați pe altă cale, dar nu vedeți imaginea de ansamblu și tocmai de aceea aveți atâta acțiune în săgetător. Imaginea întreagă, tabloul întreg. Iar pentru alții dintre voi vi se deblochează o situație așa cum nu așteptați, dar trebuie să interveniți voi aici, în primul rând prin a vă odihni și în al doilea rând prin a gândi limpede, obiectiv. Talismanele. Numărătoarea inversă a început. Să dezlegați sau să încheiați ceva important din viața voastră. Fie să vă dezlegați karmic de cineva, fie să încheiați cu ceva karmic din viața voastră. Unii dintre voi faceți calculele sau cântăriți, analizați cât de loială mi este această persoană, cât de sinceră este. Pentru alții dintre voi, cheltuieli cu animalele de companie dacă aveți sau vreți un animal de companie. Adoptați, nu cumpărați. O petrecere. Aici avem uterul, este energia scorpionului care vorbește despre sexualitate, despre siguranță. S-ar putea să fie aici aprinderi de călcâie, fluturi în stomac, pasiune, nopți fierbinți, să revină cineva care a strânit în voi așa ceva. Aici avem un glonț, direct la țintă. Să aveți grijă la energia voastră, că s-ar putea să fiți foarte înverșunați unii dintre voi și să nu vedeți, să mergeți așa înainte, dar să nu vedeți toate lucrurile, toate detaliile din problemă. Aici avem cocoșul, o vizită. Primiți o vizită, iar pentru alții, uitați, acesta este 8 de spade. Cineva nu m-a putut vizita, nu m-am putut vedea cu cineva înainte din cauza că poate cineva era căsătorit, dar uite, surpriză că divorțează, mai poate fi și așa ceva în discuție aici. Inteligența artificială sau te iubesc. Cineva care înainte s-a purtat cu voi superficial, de fapt vă iubește și conștientizează, iar cineva pe alții dintre voi vă urmărește în online cu tristețe că nu este lângă voi și nu vă spune din motive personale. Din nou, post-scriptum te iubesc. Cineva cu care voi ați avut o legătură poate să revină în viața voastră și dacă nu este din această viață, este clar un suflet pereche. Avem judecata și 2 de cupe, un suflet pereche din altă viață. Cineva nou, dar care nu e nou. Arcul de triumf, cineva foarte romantic, iată, cu care să începeți un nou drum. Un nou drum. Dar în cazul în care voi aveți aici două opțiuni sau cântăriți între două persoane sau nu știți ce să faceți, poate fi și că energia vă recomandă să vă uitați în cealaltă parte. Vedeți cum rezonați cu mesajul? Poate aveți copii unii dintre voi și uite, copiii voștri au nevoie de voi, copiii voștri poate sunt retrași și izolați pentru că au o traumă, să știți. Iar pentru alții dintre voi vă bucurați ca un copil de o excursie sau cineva vă propune să faceți un drum împreună, să ieșiți în oraș sau să mergeți să petreceți un weekend undeva. Cineva care are legătură cu o barcă, cineva care are legătură cu trezirea voastră spirituală, cineva pe care voi l-ați trezit spiritual sau cineva care a însemnat de fapt viața așa cum este ea. Voi vedeți viața în acest moment pentru că ați avut interacțiune cu o persoană. Niște analize medicale sunt aici, ceva legat de sănătatea voastră, dureri la cap, migrene.
Iar pentru alții dintre voi, să știți că cineva este foarte puternic atras de voi, mai ales sexual. Dar vă și iubește. Ceva ce a început superficial, așa, ca du-te vino, s-a transformat într-o mare iubire. O vizită la salonul de înfrumusețare, ceva se schimbă, alții dintre voi, vedeți, faceți niște reparații în casă, alții dintre voi trebuie să mergeți la medic, ar fi bine să faceți o vizită la medic, iar pentru alții dintre voi se întâmplă ceva, o surpriză, nici nu așteptați, aveți chintă royală aici, ceva de mare importanță și ceva foarte rar. Aveți o șansă foarte rară sau se întâmplă ceva ce așteptați de foarte mult timp. Un elefant, cineva devine conștient de sine, voi sau persoanele la care vă gândiți, cineva care înainte se îndoia de sine, acum va avea coloană vertebrală, să fie ferm sau fermă și să spună ce gândește, o bucurie. Acesta este contractul karmic dintre voi doi, care, iată, era reprezentat de diavol, de Capricorn. Ce ați trăit voi până acum, foarte mulți dintre voi, așa a trebuit să fie. Sau uite, restricția lui Saturn în casa 8-a, care vorbește despre contractele mele, despre ceilalți. Și am auzit un sunet, o notificare pe telefon fix când am spus asta. Fie aveți de-a face cu un Capricorn, dar, excluzând semnul, este ceva procedural. Ați parcurs și ați făcut niște pași și voi și partenerii voștri și oamenii pe care i-ați întâlnit până acum, pentru că așa a trebuit să fie. De ce? Pentru că în viitor voi aveți nevoie de versiunea de acum vindecată. Trebuie să vă vindecați. Și vom vedea ce ne aduce această linie temporală pe care suntem, pentru că viitorul este foarte neclar. Foarte, foarte neclar. Alții dintre voi aveți un mare câștig aici în zona financiară. Vi se deblochează o situație, un loc de muncă sau vi se deblochează o situație. Alții dintre voi sunteți promovați, căci Capricornul înseamnă managerul firmei sau antreprenorul. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!